Cameron, aici faci tu nani acum? Da? Oh, să iasă mama afară? Da, să iasă mama afară? I don't think so. Come on. Come on. Hum. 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 Oh, ești tired? Ești tired? Da? Ok. Hai că imediat facem nani, da? Da, facem nani. Imediat facem nani. Ok, spune good night. Spune good night. Good night. Good night.